Happy Time cu dor de voi, venim la bucurii, venim și la nevoi în casele voastre, prieteni dragi. Elvira Blându sunt și vă salut cu multă bună dispoziție. Și știți, deși temperaturile încă nu arată 30 de grade în termometre și nici mirosul de ocean nu ajunge până la noi, avem fructe tropicale, avem femei orientale și astea sunt de ajuns pentru a organiza o petrecere ca în Hawaii. Ce s-a și făcut de fapt zilele astea într-un parc cu verdeață, alături de lume plină de viață? Roșu, verde, galben, albastru, dulce, acru, amărui nu sunt doar o însușire de adjective, sunt elemente pe care le-am văzut și simțit la Hawaiian Party zilele astea. Petrecerea neobișnuită a fost dată în cinstea zilei onomastice a Nataliei Postolatei. Scriitoarea, moderatoarea și organizatoarea evenimentelor memorabile nu s-a lăsat ca cizmarul fără cizme, ci a pus minuțios la cale o petrecere ca de pe insulele fierbinți din Hawaii. Дорогая наша Наталья, ты нам так дорога, милый наш, любимый человечек-юбиляр, что у друзей твоих сегодня открылся стихотворный дар. Маэстро, мастер экстра-класса, душою ты моложе всех. Находчиво и креативно, и нет фантазии предела. Для тебя всегда овации бурные звучали. И с днем рождения! Два коротких, один длинный! Ура! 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 Pentru că vremea a fost una excepțională, locul preferat pentru a petrece Hawaiian Party a fost la aer pur, în mijlocul unui parc pitoresc din capitală. Printre invitați am întâlnit femei de afaceri, interpreți, medici și toți nemijlociți prieteni ai omagiatei noastre. Ținute legere, bijuterii colorate și atribute de decor aduse de către omagiată tocmai din orașul Iaroslav, fructe exotice, muzică și dansuri au făcut invitații să se simtă chiar pe insulele fierbinți din Hawaii, dar nici de privirea trecătorilor entuziasmați nu s-au izbăvit. Concursuri și motive de veselie, pentru că unde e Natalia, fără asta nu o să fie. Biscuiți în formă de omuleți au fost dați spre decorare. În rol de pictori s-au încercat atât copiii cât și cei maturi. Petrecerea a durat până s-a și întunecat, iar fiecare invitat s-a întors acasă cu un atribut floral, un biscuit cu decor personalizat și miros de frigărui pe haine. Da, pentru că cărnița coaptă a fost pentru lumea toată. Acum, prieteni, dacă vreți o petrecere să nu uitați, știți la cine vă adresați. Happy Time se alătură tuturor urărilor frumoase și îi spunem și noi la mulți ani Nataliei Postolatei.